Bună ziua și bine ați revenit la acest canal. Știu că n-am filmat de mult, dar o să recuperez toate zilele acestea și o să filmez pe azi 2 vloguri și o să le montez și o să le pun. Astăzi, haideți să ne jucăm Sniper D3. Da. Mai am un canal, cum și v-am mai spus, și mai abonați-vă și pe el, puneți un subscribe, ceva, scrieți mai jos, puneți un like, ceva. Și până când se încarcă, ca s-a încărcat, da. Da, așa repede n-am crezut ca să se încarce. Și haideți să ne jucăm, nu știu, alegem, să punem și vedem ce ne jucăm. Știu, poate așteptați vlogurile noi, dar nu știam când să le pun pentru că le-am făcut cam multișoare, dar m-am gândit o să le montez în altă zi și apoi s-a dus pe toate zilele. Și stau totdeauna la acest level și nu înțeleg pe cine trebuie să împușc. Cred că pe ăla s-a dus. Nu știu, dați să cumpărăm ceva, să-ți primești o reclamă. Păi da, și a trecut reclama și acuși mă joc în jocul acesta până când îmi cumpăr ceva. Haideți, nu, glușită nu pot. Patroane tot nu pot. Asta ce? Nu știu. Haideți să ne mai uităm. Asta tot nu pot. Și doar aici. E ca așa, patroane mai multe. Ca așa. Să-mi scrieți mai jos cine, că nu-l pot găsi. Puteți pune videoul acesta pe pauză și să scrieți un comentariu mai jos. Să scrieți cine este. Mie îmi pare că e ciudatul acesta. Dacă merge. Da, l-am găsit. Și cine a dovedit să scrie mai jos și să pună un like este foarte norocos. Așa de norocos că poate să ne întâlnim în Roblox. Da. Și da, vă propun la toți să intrați, să ne jucăm toți în Roblox. Dar aproape de-abia ne-am încărcat joaca. Și mă uit pe aici, că nu înțeleg nimic. Aici este și mai greu. Și nu înțeleg ora ăla. Dar ăla ce stă la colț? La cine se uită? E polițist. Tac. Care... Nici nu știu care. Uiți pe acest polițist. Bine că a scos pistoletul din mână, cu mâna și așa. Sunt bucuros că am început din nou pentru că, și cum v-am spus,
Eu le-am făcut, dar n-am avut vremea să le montez. Și cred că o să iasă mai deseori videoclipuri. Nu o dată sau de 2 ori pe zi. Haideți să ne uităm cine și cum merge, pentru că să vedem. Mie îmi pare că e ăsta. Da, este grea alegerea. Nu, mă, nu e ăla. Nici nu e ăla. Haideți să mai încercăm o dată să vedem. Poate îl nimerim pe cel care trebuie. Și da, cum și v-am mai spus în videoclipurile trecute, o să ne mai jucăm și în PUBG. Și în altele îmi pare, mă, că este ăsta. Dar deoarece n-l pot nimeri, nu știu ce. Oh, aici s-ar pot nimeri. Mă, iar nu-i ăla. Da, da. Și nu vă impun să puneți un like, dar vă spun un secret. Este, dacă nu știți cum, sau de genul acesta, uitați-vă mai jos, scrie pat pisața și dacă arde roșie, apăsați să fie sură și să vă uitați chiar acum, pentru că este important de acest lucru. Și da, și vă spun și în secret că puteți, da, sau să puteți viziona acest videoclip și după aceasta YouTube-ul a făcut pentru voi așa o knopcă care puteți să la cunoscuții voștri sau de genul acesta să vizioneze și acest videoclip. Așa că nu uitați de acest bonus și apăsați pe el și trimiteți la cei cunoscuți. Da. Și da, ne jucăm mai departe și da. Haideți să cumpărăm și asta. Nu știu ce e, dar asta să fie. Da. Este cam grea joaca aceasta, dar este de logică și să înțelegi care este rău. Poate eu tot nu înțeleg care e de aici. Fata aia nu, acesta nu, ăla nu, poate ăia. De ce nu? Ăsta? Da, ce mai sunt 3. Nu mă trebuie să nimeresc. Nu, misia este prea valena. Haideți încă o dată și vă promit că o să-i doborâm pe toți 3. Da. Și da. Și o să mai filmez ceva-ți ascunselea. Nu mă trebuie să-l nimerești pe ăla. Hai, mă.
hai. Da, v-am spus că pentru voi i-am doborât pe toți trei și pentru asta trebuie să puneți numai decât un like și să vă abonați. Să nu spuneți că vorbeați prea multe de asta, doar... nu știu... Deci și pe acum vă spun la revedere și o să ne întâlnim în alt vlog, da. Și la revedere. Bum!